Mai lipse când eram mică, dacă n-aveam două funde roșii. Și mi le punea mama, uite așa părul meu acum până la cur. Cu cine crezi că mi-a făcut și mie vrăjeală? Aveam o prietenă care o chema, nu mai știu, Mantiliza îi spuneam. Eu Mantilizo. Toată ziua mă vede cu Mantiliza. Și acum m-am dus pe Dudești și eu, că nu mai stăteam pe Dudești de treia. Cine era acolo, maică și de la Craiova, parcă-l văd în ochii mei cu acordeonul ce cânta. Acum n-am fost gagicarul, eram domnișoară, să mor în cancer. Și acum eu mai aveam un gagic, care eram cu el, Gigi Ciungu. Cine era cel mai șmecher de pe Dudești? Gigi Ciungu, maică când a dat țiganul doi pumni de ea așa, să se bată cu ușa de... Eu să-mi urdăm și a tăia degetul țiganul, păi n-are țiganul până că eu de astăzi degetele tăiate, că e doctorul maică. Acum mama când a venit și m-a luat odată de pe trenci, că mi-ai făcut de ceartă cu lumea. Am început să stai cu minte că să mor în cancer, dacă eu strig, dacă nu oamenii ăștia, maică s-a bătut că tu mă mamă la doctor. M-a pus maică, mama acasă cu creață. Păi și până la urmă Jean te-a spart, domnișoară. Nu, maică, cu Gigi Ciungu, n-am rămas cu el, am 22 de ani. Păi da, și cu Jean de la Craiova? Nu mai, că a fost așa doar gagici, nu ți-am zis că s-a bătut Gigi acum, eu când l-am văzut pe Gigi cum dă să mor în cancer, mă vedeam în filmele alea. Și mi-a tăiat măică, mama, cozile, uite așa mi le-a luat când am ajuns, se bate bărbații pentru tine, ești femeie, nu mai ești domnișoară, mă, acum mergi la ginecolog, m-a dus, am văzut că-s domnișoară și m-a dat la Gigi, cum eu vreau să-l iau pe Jean de la Craiova, că ia uite dacă la mamă, vezi ce ajungeam. Ce ajungeai? Ce ajungeam, o mare femeie ajungeam, pe mă încace, dar sunt mândră și fericită așa cu bărbatul meu și cu copiii mei, nu? Asta este, ce să-ți mai spun. Și acum mama se măritase și ea, maică, că nu mai era cu tata, numai cu tatăl meu era un ăsta barbugiu care juca, care băga la aparate, băga bun țiganul și mama n-a mai suportat, maică, că nu avea decât pe mine, n-avea surori, n-avea nimic. Și ți-am zis, o aveam pe prietena asta mea, mai aveam încă una care o chema Fatalică. Ai înțeles? Da, Mantiliza și Fatalică. Dar eu în prima oară am umblat cu garafa și la leaua, ai înțeles? Tot după Dudești de acolo. Erau Budeștence de ale mele. Și când mă vedeai afară, mai că aveam fustă lungă peste gen, să mor în cancer, că la noi usarii ne omor. Aveam eșalfa mea frumos în cap, cozile mele puste. Așa, neică, să te ajut. Deci tu ești mama lui Fatalica. Nu, eu sunt prietena lui Fatalica și lui Dodoașcă, mă. Zi Palomo și? Da, și așa ești tu, mă. Ai și prima și de ziua de astăzi sunt-o cu Gigi pumn de fier. Ți-am zis că am o prunată, mă, și dacă auzi pe măsa, de câte ori mă duc la ea, ce faci, Viorico? Ce să fac? Mai stai și tu jos să mai vorbim și noi, să-ți mai povestești și eu. Lasă-l, mă, păcat, da, nu.